Protagonista clipului de astăzi este Skoda Octavia, însă nu cea pe care o cunoaște toată lumea, ci modelul care a fost produs între 1959 și 1964 și a purtat acest nume. Știu, veți spune că fac o eroare și că modelul a fost asamblat până mult mai târziu și anume până în 1971. Este adevărat, însă până în 1971 a fost produsă doar versiunea Combi. Sedanul, ca mașina din prezentare, a încetat să mai fie fabricată cu ceva timp înainte. Mașina provenea practic din mai vechiul model din seriile 440, 445 și 450, mașină ce era popular cunoscută sub denumirea de Spartak. Așadar, Octavia era în mod practic al 8-lea automobil produs de uzinele Skoda, naționalizate atunci și care se chemau după un format specific socialist, AZNP. Așadar, numele Octavia nu aparține unei doamne sau domnișoare, ci face referință la un cu totul diferit și neașteptat lucru. Așa cum de altfel vă și așteptați, pentru un automobil produs într-o țară socialistă, Skoda Octavia era un mic automobil de familie, fără performanțe dinamice uimitoare, ci un vehicul simplu și ieftin construit pentru mase. Astfel, mașina a avut un concept de construcție clasic în perioadă, având motorul montat în față și tracțiune pe puntea posterioară. Motoarele erau unele simple și aveau 1089 sau 1221 de cm3, fiind cu 4 cilindri în linie și răcite cu lichid. La început, acestea au produs 40 de cai putere, ulterior oferind cu 10 cai putere în plus. Motorul de 1,2 litri oferea și mai multă forță de tracțiune, punând la dispoziție până la 55 de cai putere. Deși micuță, mașina avea o greutate importantă, ajungând la 1270 de kg sau chiar 1365 de kg în cazul versiunilor Combi. Astfel, aceasta oferea o viteză maximă destul de redusă, nereușind să depășească 110-115 km pe oră. Totuși, ținând cont de situația economico-socială a țărilor socialiste din acea perioadă, nu performanțe superioare căutau cei ce cumpărau acest automobil. Aceștia erau mult mai interesați de costuri și de rezistența oferită de un automobil decât de accelerații și sportivitate. Caracteristicile de cost și fiabilitate pozitive au făcut ca acest vehicul să fie asamblat în mai multe zone de pe glob interesate, astfel că mașina a fost asamblată în locuri foarte îndepărtate, ca și Cork în Irlanda, dar și în Noua Zeelandă și Chile. Automobilul era un sedan cu un design conservator, iar panourile caroseriei erau intens modelate, puține zone rămânând relativ drepte. Acest lucru a făcut ca mașina să aibă un look atrăgător, având multe zone rotunjite și care ofereau de asemenea o mare rezistență structurală. Specific perioadei, mașina a beneficiat de asemenea de multe elemente cromate, ce adăugau un plus de imagine și de eleganță. Deși avea doar 2 portiere, mașina nu era considerată un cupeu, ci doar un simplu sedan ce nu avea 4 uși. Mașina, în multe cazuri, este confundată cu Skoda Felicia, produsă în aceeași perioadă de timp, însă aceasta, deși în mare măsură este același automobil, avea o caroserie deschisă sau cabriolet, spre deosebire de Octavia, care era un sedan. Concluzia este că mașina se numea Octavia dacă era sedan sau combi și Felicia dacă era în format deschis de caroserie. Oricum s-ar fi numit, a fost totuși un automobil interesant și atrăgător, motiv pentru care oamenii l-au utilizat cu plăcere mulți ani sau cel puțin până la apariția modelului Skoda 1000 MB, care avea să-l înlocuiască.